Salutare tuturor! Astăzi voi prezenta cel mai soundbar dintre toate, cum zice și titlul. Înainte de toate, nu uitați să dai un like și un subscribe la acest canal, să creștem și noi puțin. Astăzi vom vorbi despre cel mai scump și cel mai rar soundbar de pe piață, Fidelio B5. Modelul cu boxe detașabile. Aici avem un LED care ne arată că se încarcă. Vom face și o probă imediat. Are niște magneți foarte puternici. Iar în spate aici avem conexiunile. 3 bucăți de HDMI, dintre care una este ARC. Acest model de soundbar este destul de rar în România. Se găsește foarte greu. Foarte bine construit. Această bară are o putere totală de 120 de W, așa spune producătorul. Iar subwooferul 90. Deci undeva la 210 W la maxim. Facem imediat o probă de sunet.
Probabil mulți dintre voi o să zică, bine mă, și ce are ăsta în plus față de altele? Sau după cum bine știm cu toții, aceste jucării, mai ales cu box și detașabilă, costă și nu sunt deloc economice. Dar totuși are ceva în plus ce altele nu au. De exemplu, sateliții devin boxe portabile, da? Deci nu mai cheltuie alți bani pentru boxe portabile. Iar alt avantaj este că are autonomia mare, care durează până la 10 ore, da? Cam acesta a fost review-ul la B5. Nu uita să dai un like și un subscribe. Vă mulțumesc pentru atenție, la revedere!